Pătimirea Domnului nostru Iisus Hristos, după Sfântul Evanghelist Ioan. În acel timp, Iisus a ieșit împreună cu discipolii săi dincolo de torentul Cedron, unde era o grădină în care a intrat el și ucenicii săi. Dar știa și Iuda, trădătorul, locul acela, pentru că de multe ori Iisus se aduna acolo împreună cu ucenicii săi. Așadar, Iuda, luând cohorta și servitori de la arhierei și farisei, a venit acolo cu felinare, torțe și arme. Atunci Iisus, cunoscând toate câte vor veni asupra lui, a ieșit și le-a zis: Pe cine căuta? I-au răspuns: le-a zis Iisus: Eu sunt. Era acolo cu ei și Iuda, cel care l-a trădat. Când le-a zis: Eu sunt, ei s-au dat înapoi și au căzut la pământ. Atunci i-a întrebat a doua oară: Pe cine căuta? Iar ei au zis: Iisus le-a răspuns: V-am spus că eu sunt. Așadar, dacă mă căutați pe mine, lăsați-i pe aceștia să plece. Ca să se împlinească cuvântul pe care îl spusese: dintre cei pe care mi-ai dat, n-am pierdut pe niciunul. Atunci Simon Petru, care avea o sabie, a scos-o și l-a lovit pe servitorul arhiereului și i-a tăiat urechea dreaptă. Iar numele servitorului era Malcus. Dar Iisus i-a zis lui Petru: Puneți sabia în teacă, oare să nu beau potirul pe care mi l-a dat Tatăl? Atunci cohorta, comandantul și servitorii iudeilor
L-au luat pe Iisus și l-au legat. L-au dus mai întâi la Ana, căci era socrul lui Caiafa, care era marele preot al acelui an. Caiafa era acela care dăduse iudeilor sfatul: este mai bine să moară un singur om pentru popor. Iar Simon Petru și celălalt discipol îl urmau pe Iisus. Acel discipol era cunoscut marelui preot și a intrat împreună cu Iisus în curtea marelui preot, în timp ce Petru stătea afară în fața porții. Atunci celălalt discipol, care era cunoscut marelui preot, a ieșit și a vorbit cu portărea sa și l-a lăsat și pe Petru să intre. Servitoarea portăreasă i-a spus lui Petru: El i-a zis: Nu sunt. Stăteau acolo servitorii și cei din gardă, făcuseră un foc pentru că era frig și se încălzeau. Și Petru stătea cu ei și se încălzea. Atunci marele preot l-a întrebat pe Iisus despre discipolii lui și despre învățătura sa. Iisus i-a răspuns: Eu am vorbit lumii pe față, întotdeauna am învățat în sinagogă și în templu unde se adună toți iudeii. N-am vorbit nimic pe ascuns. De ce mă întrebi pe mine? Întreabă-i pe cei care au auzit ce le-am vorbit. Iată, ei știu ce am spus. Îndată ce a spus acestea, unul dintre cei din gardă care stătea acolo i-a dat o palmă lui Iisus spunând: Așa a răspuns tu, marele preot. Iisus i-a răspuns: Dacă am vorbit rău, arată-mi ce este rău. Dar dacă am vorbit bine, de ce mă lovești? Atunci Ana l-a trimis legat la Caiafa, marele preot. Iar Simon Petru
stătea și se încălesea. Atunci ei i-au spus: El a negat și a zis: Nu sunt. Unul dintre servitorii marelui preot, o rudă a celui căruia Petru i-a tăiat urechea, i-a zis: Nu te-am văzut eu în grădină împreună cu el. Dar Petru a negat din nou și îndată a cântat cocoșul. Atunci l-au adus pe Iisus de la Caiafa la pretoriu. Era dimineață, dar ei nu au intrat în pretoriu ca să nu se profaneze și să poată mânca Paștele. Pilat a ieșit afară la ei și le-a zis: Ce acuză aduceți împotriva acestui om? Au răspuns și i-au zis: Atunci Pilat le-a zis: Luați-l voi și judecați-l voi după legea voastră. Iudeii i-au spus: Astfel trebuia să se împlinească cuvântul pe care îl spusese el, arătând de ce fel de moarte avea să moară. Pilat a intrat din nou în pretoriu, l-a chemat pe Iisus și i-a zis: Tu ești regele iudeilor. Iisus a răspuns: De la tine însuți spui aceasta, sau alții ți-au vorbit despre mine? Pilat a răspuns: Oare sunt eu iudeu? Poporul tău și arhiereii te-au dat pe mâna mea. Ce ai făcut? Iisus a răspuns: Împărăția mea nu este din lumea aceasta. Dacă împărăția mea ar fi fost din lumea aceasta, slujitorii mei s-ar fi luptat ca să nu fiu dat pe mâna iudeilor.
dar acum împărăția mea nu este de aici. Atunci Pilat a zis: Așadar, ești rege. Iisus i-a răspuns: Tu spui că eu sunt rege. Eu pentru aceasta m-am născut și pentru aceasta am venit în lume, ca să dau mărturie despre adevăr. Oricine este din adevăr, ascultă glasul meu. Pilat i-a zis: Ce este adevărul? După ce a spus aceasta, a ieșit din nou la iudei și le-a zis: Eu nu găsesc în el nicio vină, dar este un obicei la voi, ca de Paști să vă eliberez pe cineva. Așadar, vreți să vi eliberez pe regele iudeilor? Atunci au strigat din nou spunând: Nu pe acesta și pe iar Baraba era un tâlhar. Atunci Pilat l-a luat pe Iisus și l-a dat să fie biciuit. Soldații au împletit o coroană din spini, i-au pus-o pe cap și l-au îmbrăcat cu o haină de purpură. Apoi veneau la el și spuneau: și dădeau palme. Pilat a ieșit din nou afară și le-a zis: iată-mi la duc afară, ca să știți că nu găsesc în el nicio vină. Așadar Iisus a ieșit afară, purtând coroana de spini și haina de purpură. Iar Pilat le-a zis: Iată omul. Când l-au văzut, arhiereii și cei din gardă au strigat: Pilat le-a zis: Luați-l voi și răstigniți-l.
Iudeii i-au răspuns: Când a auzit Pilat cuvintele acestea, s-a înspăimântat și mai mult. A intrat iarăși în pretoriu și i-a zis: Dar Iisus nu i-a dat niciun răspuns. Atunci Pilat i-a zis: Mie nu-mi vorbești, nu știi că eu am putere să te eliberez și am putere să te răstignesc. Iisus i-a răspuns: Nu ai avea nicio putere asupra mea, dacă nu ți-ar fi fost dată de sus. De aceea, Cel care m-a dat în mâinile tale are un păcat mai mare. De aceea Pilat căuta să-l elibereze, dar iudeii strigau: Când a auzit Pilat cuvintele acestea, l-a dus pe Iisus afară și s-a așezat pe un tron în locul numit Litostrotos, iar în evreiește Gabata. Era în ziua pregătirii Paștelui, pe la ceasul al 6-lea, și le-a spus iudeilor: Iată-l pe regele vostru. Atunci ei au strigat: Pilat le-a zis: Să-l răstignesc pe regele vostru. Arhierei i-au răspuns: Atunci l-a predat lor ca să fie răstignit. Așadar l-au luat pe Iisus. Purtându-și singur crucea, a ieșit spre locul numit al craniului
care în ebraică este numit Golgota, unde l-au răstignit pe el și împreună cu el pe alți doi, de o parte și de alta, iar Iisus în mijloc. Pilat a scris și o inscripție și a pus-o pe cruce. Era scris: Iisus Nazarineanul, regele iudeilor. Mulți dintre iudei au citit această inscripție, pentru că locul unde a fost răstignit Iisus era aproape de cetate și era scris în ebraică, latină și greacă. Arhiereii iudeilor i-au spus lui Pilat: Pilat a răspuns: Ce-am scris, am scris. După ce soldații l-au răstignit pe Iisus, au luat hainele lui și au făcut 4 părți, fiecărui soldat o parte și tunica. Însă tunica era fără cusătură, țesută dintr-o bucată de sus până jos. Și ziseră unul către altul: aceasta ca să se împlinească Scriptura. Au împărțit între ei hainele mele și pentru tunica mea au aruncat zaruri. Soldații au făcut toate acestea. Lângă crucea lui Iisus stăteau mama lui Iisus și sora mamei lui, Maria lui Cleopa și Maria Magdalena. Așadar, văzând Iisus că stătea acolo mama lui și discipolul pe care îl iubea, i-a spus mamei: Femeie, iată-l pe fiul tău. Apoi i-a spus discipolului: Iată-o pe mama ta. Și din ceasul acela, discipolul a luat-o acasă la el. După aceasta, văzând că toate s-au împlinit, ca să se împlinească Scriptura,
Iisus a zis: Era acolo un vas plin cu oțet. Atunci ei au pus în isop un burete îmbibat cu oțet și l-au apropiat de gură. După ce a luat oțetul, Iisus a spus: și plecându-și capul și-a dat sufletul. Întrucât era ziua pregătirii, ca să nu rămână trupurile pe cruce sâmbăta, pentru că acea sâmbătă era zi mare, iudeii i-au zis lui Pilat să le zdrobească fluierele picioarelor și să ia de acolo. Atunci au venit soldații, au zdrobit fluierele celui dintâi și ale celuilalt, care era răstignit cu el. Dar când au venit la Iisus și au văzut că deja murise, nu i-au zdrobit fluierele picioarelor, ci unul dintre soldați i-a străpuns coasta cu o suliță și îndată ieși sânge și apă. Cel care a văzut a dat mărturie și mărturia lui este adevărată. El știe că spune adevărul, ca să credeți și voi. Acestea s-au făcut ca să se împlinească Scriptura, nu-i se va zdrobi niciun os. Iar în altă parte Scriptura mai spune: vor privi la cel pe care l-au străpuns. După acestea, Iosif din Arimateia, care era discipol al lui Iisus, dar într-ascuns de frica iudeilor, l-a rugat pe Pilat să-l lase să
ia trupul lui Iisus. Pilat i-a permis, atunci a venit și a luat trupul lui Iisus. A venit și Nicodim, cel care fusese mai înainte la el, și a adus un amestec de mir și aloie, cam de 100 de litre. Ei au luat trupul lui Iisus, l-au înfășurat în ciulciuri cu uleiuri aromatice, după cum este obiceiul de mormântare la iudei. În locul unde fusese răstignit Iisus era o grădină, iar în grădină era un mormânt nou, în care nu fusese pus nimeni niciodată. Așadar, pentru că era ziua pregătirii iudeilor, iar mormântul era aproape, l-au pus pe Iisus acolo. Cuvântul